mulțumesc. Când greșesc sau fac vreo una, eu o zic. Pentru că eu dacă fac ceva și nu zic, pe mine mă consum așa pe interior. Mulțumesc, Larry, mulțumesc, Corina sau cine, că n-am văzut. Cristi, mulțumesc, nu ți-am să vă pup. Eu dacă am făcut ceva și îmi stă pe suflet, eu trebuie să zic că am făcut, că mă eliberez așa. Oarecum așa m-am învățat eu de-a lungul timpului să gestionez, să-mi gestionez stările emoționale, pentru că altfel, da. Și mă întrebați voi, de ce pe live ești diferit de cum arătai la camere? Păi de ce? De la lumini, dragilor, că eu nu arăt așa. Nu arăt așa ca la culise. Eu așa arăt. Eu mergeam prin mall zilele astea și mă laud acum. Mă lăsați să mă laud. Se poate? Zicea cineva, mamă, uite pe Vero de la Casa Iubirii, mamă, ce frumoasă e. Așa că se confirmă. Da? Vă pup. Cristi, mulțumesc, mă laud. Hai că îmi permit odată în an să mai zic și așa. Mihai Andrei, am zis că ești foarte matur pentru vârsta ta și că îți mulțumesc. Elena, mulțumesc. Acum vorbeam de tine. Mulțumesc, Corina. Oare Corina te cheamă? Vreau să văd. De ce eu nu văd? Hai că eu văd aici. Nu. Scorpie mică. Măi, dar cum să zic mulțumesc, Scorpie mică? Cum sună? Cristi, mulțumesc tare mult. Ce vă ziceam? Mihai Andrei, ziceam ție că am înțeles că erai acolo trup și suflet, că rupeai, te trăgeai de piept, ci că așa zicea lumea. Ești tare, ești puternic, te pup, îți mulțumesc pentru curaj și pentru vârsta care o ai, să știi că ești foarte matur și înțelegi multe lucruri pe care mulți sau majoritatea la vârsta ta nu le înțeleg. Erai superbă azi la culise, mulțumesc. Eram superbă la culise, da. V-au plăcut pantalonii mei cu sclipici. Nu vă zic, mai zăpăci cu ei. Deci mă duc la brand și le zic, măi, dați-mi colaborare. Ce e asta? Da, bine, vă știți că și eu împărtășesc cu voi și când nu e vorba de colaborare. Roxy, mulțumesc dacă e un lucru bun. Uitați, și bronzantul. După intri cu Diogu. Dacă îmi dai cerere, intru. Zici să mă aștepte. Roxy, mulțumesc. De unde ai lănțicul? L-am luat din AFI, dintr-un magazin oarecare. L-am luat acum ceva, eram în Casa Iubirii eu. Și am zis să-mi rămână o amintire din Casa Iubirii. Am simțit eu ceva atunci când am nevoie de o amintire. Și mi-am luat lănțișorul. Tu ești numărul 1 din punctul meu de vedere. Mihai Andrei, te pup. Tu trebuie să susții pe cineva care e la același nivel, dacă mă înțelegi ce zic. Înțeles? Ai înțeles, Mihai Andrei? Sau nu? Dragii mei, mulțumesc pentru că ați fost aici pe fază. Cristi, Scorpie mică, Roxy, Elena, nu țăneam. Ce aici, mă? Bă, dar mult mai vorbește aia. Și ce zi fac eu? Te pup și ne mai vedem, pupii. Și pe mine la pulă, mă, pupi. Și pe mine, nu. Chete, nu erai singura călătă. Ce mă, Cosmine, mă? Limbi să-ți dau. Bine, mă, chiști. Ce fac, mă, chiști, mă? Bagă pe cineva să mă cer cu cineva, că am chef de ceartă. Bă, ce-i dragă să mă cer cu aia? Să-i dau la muie la aia. Am și cu tine ceva seara asta. Băga mea și pula în ochelarii tăi, Cosmine. Bă, Cosmine, bă, te mai mâncă câinii, mă. Dai laba lângă câini. Mi-a vrei să dai laba lângă câini. Nu? Mai dai laba lângă câini? Da? E trecut de 12 și deja sunt varză. Deci, dă-ia, mă. Stau și mă... Gazdă, da. Nu. Cum? Deci, zoofil, mă? Băi, ești zoofil? Îți place să fugi animale în anus?